Ai vreo stare deosebită sau vreo imagine? Nu. Îți apare? Dacă apare ceva, te rog să ne spui, ne întrerupi și ne spui, dacă vrei să ne spui, dacă ți apare ceva deosebit. Acum, Amalia, caut-o, identific-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Lidia. Fii atentă. 1503 întors, 4. Deci 1534, dar 3 este întors. Ce mai fi și asta? Da? Am cerut informație. Așa. Nu-mi dă. Face parte dintr-o sectă mormonă. Undeva între America și Anglia, exact așa mi le arată. Și se ridică, parcă se balansează, când sus Anglia, când sus America, pe acolo pe un câmp, foarte multe căsuțe, percep că totul se face aici. Dar e cum să spun, pe câmpul ăsta e o familie, cum ar veni pe câmpul de după deal, e altă familie de mormoni și tot așa, multe secte de-astea. Faza e că la un moment dat am perceput o chestie, cum că seara, după ce se termina treaba, se convoca toată familia de către un bărbat mai în vârstă. Fiecare percep că seara la Sfințit își convoca familia. La un moment dat, la o convocare, percep un loc gol. Un loc în față gol. Se pleacă în căutarea tipei de aici care lipsește. Ea lipsește. Este găsită într-o pădurice, deci cum mă uit eu așa văd în fața mea ăștia, în dreapta, într-o pădurice, este găsită prinsă în fapt în timp ce face sex cu altul din altă parte. Chestia asta era total interzisă. La un moment dat percep că trebuie să fie pedepsiți ca să se dea exemplu, atât tipul respectiv cât și ea. Fiecare sunt duși în comunitatea lor. Percep că e pusă în genunchi. Da. Inițial percep că se ia o sabie să-i taie capul. Dar nu-i taie capul. La un moment dat, șeful respectiv, care este tatăl ei de fapt, un om foarte urât. Foarte urât. Pleacă și percep că vine cum ar veni un frate de-al ei, bine, nu-mi dau seama aici să spun care e mama, care e tata, toți sunt înfrățiți în familia asta, nu știu cum, toți și-o trag între ei, toți sunt la grămadă aici în familia asta, deci nu știu ce să spun. Dar percep că un frate de-al ei din ăștia o ia și e ca și când o ia de mână și fuge și o aruncă după o stâncă, ceva de genul. O omoară, o aruncă după stâncă. Îi spune că e mai simplă moartea așa decât pedeapsa, pentru că tatăl ei, șeful respectiv, plecase să se gândească la o pedeapsă ca să dea o lecție zdravănă celorlalte să nu mai facă așa ceva. În sensul că îl aud că vorbește cu bătrâna familiei, ceva de genul, dacă sunt iertător, acum se distruge familia, se distruge tot ce am construit. Trebuie o pedeapsă capitală, severă, aspră. Ea tot se așteaptă la iertare din partea tatălui, se așteaptă să fie iertată, se așteaptă să vorbească pe sentiment, se așteaptă să-i se înțeleagă sentimentele. Ea chiar îl iubește pe respectivul și respectivul o iubește pe ea. În schimb, de la celălalt, percep că se fac niște jurăminte, că voi fi cu ea, că o voi găsi, că
tot vom sfârși împreună, că vom petrece o viață împreună, că vom sfârși prin a fi împreună, dar și el e omorât în partea altului, chiar îi se taie capul. Iar fratele ăsta al ei tot îl aud, decât să ți se taie capul, să te chinui, asta e cea mai simplă moarte pentru tine, în sensul că, dar fratele îl percep mult mai în vârstă. Și în momentul când întreb ce vârstă are fratele, are 46 de ani și spune că el știe mai bine. Spune că oricum cu viață nu va scăpa. Și ți-am zis, o aruncă, dar în moment ce o aruncă, ea tot o percep că se uită în ochii lui. Se uită în ochii lui și, cum să spun, parcă începe să-l urască, parcă dezvoltă o furie, o mânie extraordinară pe el. Și așa se sfârșește tot. Uite-te la ea așa. Dar da? când se sfârșește, deci nu moare strivită, e ca și când jos de tot sunt ca niște, cum ar fi un pom uscat care are, cum să spun, foarte multe chestii de-astea, ramuri ascuțite în sus, deci că ar fi săgeții sub forma unui copac, dar n-are asta prea bogată, coroana prea bogată, parcă ar fi fost tăiat așa din ras. În momentul în care pică în jos, percep că îi se înfige în cap, în inimă, în splină, în intestine, în rinichi și în picioare, dar toate sunt pe partea stângă. Da. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Acum 2 vieți. Asta ar fi, de fapt, asta e a 3-a. Dar culmea, în momentul când spun chestia asta, că asta e a 3-a, îmi arată repeat, indigo, idem, așa mi-a scris. Deci acum 2 vieți, idem, indigo, următoarea și asta. Adică următoarea viață după aceea s-a repetat la fel, identic. Aceeași situație? Corect. Cu aceleași personaje? Aceleași personaje, moare la vârsta de 51 de ani, în același mod și în același fel. Și despre a 3-a, așa? Asta e a 3-a. Ce vrea să spună? Că ai zis să repet și asta. Nu, asta e, primele 2 s-au repetat. S-au repetat identic. Ba mai mult de atât, în asta a 3-a percep că ea chiar a avut, îmi vine să zic că e defectă pe partea stângă. Îmi vine să zic că parcă are ceva ne la locul ei pe partea stângă. Adică din punct de vedere mental, zici? Nu, fizic. Nu mental, fizic. Fizic. Da. Îmi dă senzația că are niște defecte pe partea stângă. Nu știu, partea dreaptă e proporționată. Partea dreaptă e bine închegată, e bine ok. Partea stângă eu percep cu dificultăți. Cel mai bine percep la sân și la șold. Parcă e puțin obligă, parcă e puțin turtită, parcă e... Cu siguranță are ceva în fizic pe partea stângă. Ai vreo deformație ușoară? Am pe partea dreaptă, eu am și un mont la picior. Nu, șoldul sau zona corpului? Nu. Pe partea stângă? N-ai nicio modificare? N-am nicio modificare, nu. Doar simți înțepături și amorțeală? Da, înțepăturile respective. Ok. Înseamnă că doar energetic a venit cu amprenta modificată. Destul de modificată. Bine. Deci de asta te-a dus acolo, în amintirile astea, ca să vadă cauza problemelor din viața actuală. Hai să vedem, ne întoarcem acum aici la ea, ca să o analizăm și să vedem câtă energie a sufletului are ea acum în corp. 62. 63? 62. 62. Câte vieți a avut? 1078. În cicluri foarte scurte, spune spiritul ei. Asta fiind un singur ciclu, 1078? Nu. Sau cu totul?
toate, cu totul. Cu toate ciclurile. Și îmi spune, când am întrebat eu de ce în cicluri atât de scurte, și a spus că a avut numai vieți din astea grele și asta foarte mult la odihnă, la recuperare. E ca și când, după ce își termina un ciclu de fapt, nu că nu se propunea să se termine ciclu. Pur și simplu, după ce avea câteva vieți din astea foarte grele, era atât de lehamite, încât nu reacționa absolut deloc, nici pe contracte, nici la reîncarnare, nici la nimic. Și o băgau în stază ca să-și revină. Când își revenea, pac, o reintroducea. Da. Ca să o poată refolosi ca altfel. Corect. Și totuși, iată, și-a recuperat, în scurt timp, și-a recuperat energia sufletului. Are capacitate maximă de concentrare și are capacitate maximă de absorbție a informațiilor benefice pentru ea. Asta o ajută foarte mult, arată spiritul ei, și tind să gesticulez foarte mult pentru că și spiritul ei gesticulează foarte mult. Și îi spun, dar de ce gesticulezi atât de mult? Și îmi spune că a avut câteva vieți în care a fost cu handicapuri, când mută, când surdomută, și în felul ăsta s-a obișnuit, atât de bine ei se imprimase și în partea subliminală viețile respective, în care s-a obișnuit să vorbească așa cu degete. Aha, prin semne, da. Interesant. Da, și din acest motiv au ținut neapărat să o remedieze, că are, uite, niște capacități pe care și le-a păstrat. Da. Bun. Hai să vedem. Iar Turiană este normal să și le dezvolte destul de repede. Ce alta de mai are? Pleiadian mai are și puțin reptilian. Da. Hai să vedem dacă avem ceva de făcut până la contracte, dacă... Așa, cu ce scop a venit pe pământ? De unde a venit? Prima dată a venit în vizită, spune spiritul ei. Era evoluată, adică a putut să facă ce a vrut, nu? A fost foarte sus. Și are capacitatea de a se ridica brusc foarte sus. Lucru care o destabilizează pe ea este că la un moment dat se plictisește să stea prea sus și, cum să spun, îmi arată ca și când ar fi, se urcă într-o parașută, își deschide brusc parașuta, ia înălțime, știi? Adică când se deschide parașuta asta mi arată că zvâcnește mult în sus și la un moment dat când ajunge sus acolo nu se plictisește de ce îi vede și așa și mi-arată cu un cuțit că își taie chestiile astea de la parașută și hop, cade brusc înapoi. Aici e buba la ea, spune. Aici e inflamația. Că n-ar trebui să facă asta, da? Nu are răbdare să parcurgă stea, etapele. să conștientizeze, să urce. Bun, hai să vedem ce au stipulat în contracte, cu cine a făcut contracte, cu cine s-a împrietenit, dacă are mulți tovarăși, a avut mulți tovarăși de drum sau nu. Și acum Lidia, conform procedurii noastre, îi chem în gând pe toți amicii, toate entitățile, cu toate contractele pe care le-ai făcut, fie scrise sau nu, în orice formă, în orice timp și spațiu, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, copiile tot, să vină acum toate entitățile cu toate aceste contracte, pentru că acum ai înțeles și te-ai hotărât să te eliberezi și să-ți creezi realitatea prin puterea, voința și energia ta proprie. Cât număr până la 3, dai comandă, pentru că tu ești stăpânul corpului tău și ai tot dreptul să vină absolut toți. 1, 2, 3. Acum, sunt în fața voastră. Cine a venit? Amalia și cât sunt? E pe Consiliul de Reîncarnare. Dănită? Da. În ultima viață? Zici. Nu e, dintotdeauna nu e în ultima viață. În sensul că în momentul când ai spus chestia asta, ne-am transportat în sala Consiliului de Reîncarnare a 3D-ului.
Consiliul fals de reîncarnare al deului, logic. Iahve e principalul aici și percep că îi arată ca pe un ecran și nu știu dacă, de fapt, nu știu, sigur știi cam cum au preoții aia când citesc cartea aia în mijlocul bisericii, ai văzut stativul ăla. Acolo ăla, este, pe care pun cartea, da. Corect, așa arată și contractul ei, unul singur este, decât că nu se deschide ca o carte, se deschide așa, peste masă. Peste masă, corect. Și spune, zice, de ce vrei să rupi contractele? Că uite, și îi rulează. Și spune, uite, ai fost de acord cu absolut tot ce scrie aici. Este semnătura ta, este semnătura ta. Ai fost de acord să-ți vindeci karma, ai fost de acord să-ți echilibrezi karma, ai fost de acord ca să poți să vindeci tot ce ai stricat în trecut, da, acum de ce te sucești? Păi nu se sucește, vrea să rupă contractul, legătura cu el. Nu vrea să se sucească. Ea vrea să-și facă toate astea în deplină cunoștință de cauză și prin propriile forțe. Nu vrea să se sucească. Vrea să facă conform adevărului, să se alinieze cu sursa și cu energia pură a pământului unde locuiește. Și el o întreabă acum, în care adevăr crezi tu? În ăsta de acum sau în cel în care ai semnat? Păi, dacă a fost influențată, sigur că a crezut atunci. Acum, specia umană, îi amintim lui Iahve că evoluează și creierul se mai dezvoltă, inima mai simte mai mult decât înainte, adică orice piedici ni s-ar pune și oricât ar crede unii că noi stăm numai prin gropi, iată, ne mai și ridicăm, mai și observăm adevărul actual al situației în care ne aflăm. Atunci era un adevăr, acum este alt adevăr. Îmi permit să vorbesc cu numele ei, da. L-am auzit că, da, și-a dat seama de chestia asta, că te auzi, am deschis canal să te auzi și a spus exact lucrul ăsta. Atunci uite cum facem, dacă tot vă credeți tot puternici. La comanda voastră se destructurează doar ceea ce a fost amplificat și manipulat, stipulat în contract de către noi, iar tot ce a scris ea cu mâna ei va rămâne valabil. Vă convine? Nu ne convine. La comanda ei scos la suprafață absolut toate punctele și subpunctele contractului. 1, 2, 3. Ca să le vadă partea subliminală. Toate sunt, nu s-au ascuns, toate de la bun început au fost aici. Hai să citește câteva, Amalia, ca să audă și Lidia. Păi, în primul rând, se obligă să suporte tot ce a suportat cei care le-a provocat suferință, inclusiv bătăi, abuzuri, traume, furturi, crime, pierderi, accidente, tot ce înseamnă lăcomie, avaritate, nerăbdare, apatie, lene, tot ce înseamnă profitat după urma celorlalți. Îmi dă pagina. Se obligă să se revanșeze prin fapte bune și frumoase față de toți bărbații care a făcut să sufere. Se obligă să-și ducă căsătoria la bun sfârșit și promisiunile de căsătorie pe care le-a făcut în fiecare viață la bun sfârșit. Se simte datoare să îmbunătățească tot ceea ce a stricat în familiile prin care a trecut. Se obligă să aducă bucurie acolo unde a produs suferință. Se obligă să înapoieze toate lucrurile luate fără drept, fără permisiune, fără accept. Se obligă să se mântuiască de toate jurămintele și promisiunile care le-a făcut față de tot și față de toate, inclusiv insecte, animale, oameni, pomi, planetă, zei și astre. Foarte bine. Sigur nu mai e nimeni acolo, Amalia, nici primul om? Primul om nu este aici, este doar Consiliul de Reîncarnare al 3D-ului. Cât sunt? Cu Iahve, 7 sunt, cu Iahve în frunte. Ceilalți dar toți sunt comandanți ai armatei lui. Nu de contracte, contractul e doar ăsta.
toți ăștia Au 7 fac contribuit la parte din executarea Consiliul lui Iahve. Bun, astea au fost înțelegerile cu ea pe care le-a făcut de comun acord. Da. Da? Și ea a semnat pentru că s-a obligat să fie corectă, să fie adevărată, să Semnătura ei atât în sânge cât și amprentată. De ce crede că ar avea Lidia nevoie de semnăturile astea toate în colaborare cu ei și n-ar putea să se elibereze și să decidă singură soarta ei de acum încolo? Pentru că sufletul și spiritul ei știu să facă aceste creații și în lipsa lor. Îi spune că se poate elibera și că nu se opune ca ea să se elibereze, doar că e ca și când se sustrage de la tot ce a făcut, iar echilibru și balanța trebuie să persiste inclusiv în Matrix. Da, chiar dacă credem noi, chiar dacă nu credem noi. Am înțeles și noi că există un echilibru în Matrix atâta timp cât experimentăm aici și vrem să rămânem aici, dar acum, la acest moment, adevărul la care noi am ajuns este acesta, că sufletul și spiritul nostru pot face față și pot menține echilibrul energetic, emoțional, la acest moment la care ne aflăm. Așa că Lidia a decis să se elibereze de voi. Îți traduc mot-a-mot ce a zis? Da, sigur. Ești prea prostă când spui chestia asta. Aici nu ați venit să vă bucurați. Aici ați venit să învățați emoțiile joase, iar voi, suflete, între suflete, nu o să vă oferiți niciodată emoții joase. Pentru asta sunt eu cu armata mea aici și nu doar eu cu armata mea. Sunteți prea proaste voi ca suflete, ca să puteți să vă învățați unul pe altul suferința și chinurile. Iar voi sunteți prea mincinoși și prea corupți, prea corupători și ne corupeți pe noi și vreți să ne convingeți că voi aveți dreptate. Noi avem dreptatea noastră, voi aveți dreptatea noastră. Noi știm că vom putea de acum încolo să ne ajutăm noi între noi, sufletele și spiritele reciproc, să ne învățăm și n-am venit să învățăm lecțiile, am venit să experimentăm anumite situații. Și noi decidem, noi alegem ce experiențe să trăim. Așa că Lidia acum decide să ardă tot acest contract. Lidia, ești de acord? Da. Cu toată puterea ta, dai comandă să se ardă, creezi un foc purificator pe frecvența corespunzătoare, să arderii acestui contract în totalitate, de la toată această comisie falsă de reîncarnare în frunte cu Iahve. Și când număr până la 3, tot acest contract, îți imaginezi cum se aruncă în focul purificator acum pentru totdeauna să ardă în totalitate. 1, 2, 3. Și să zboare cu poveștile lui mincinoase de aici. Da. S-a ars? A mai rămas ceva? Acum s-a terminat de ars și am ajuns din nou în camera de lucru. Foarte bine. Foarte bine, felicitări, Lidia. Hai să vedem acum ce au lăsat ca implanturi, ca amprente, ca blocaje, ca emoții, ca tot. Îi facem o scanare, Amalia, să te uiți să Îi percep cordoane karmice foarte mult, toate sprinse pe partea stângă, da, și la piciorul drept, de la genunchi în jos, cu transgeneraționalul, dar nu doar cu transgeneraționalul. E parcă și-a asumat să plătească karmă și să sufere ea pentru ceilalți. Da, au convins-o, au convins-o. Deci asta o blochează extraordinar de mult, cordoanele astea negre. Curățat cordoanele, destructurat, și-a recuperat energia de la Consiliu, acum poate să facă asta alături de spiritul ei. Apropo, spiritul ei, parcă ai zis că e pe acolo sau nu s-a părut mie? E aici.
De acolo. Din ce dimensiune vine el? Oscilează, îmi spune. Au colaborat? Au fost apropiați cândva în ultima vreme? De când cu Nu au Michel? fost despărțiți niciodată, spune. Dar a fost conștientă foarte multe vieți de el. Se pare că, da, a reușit să se păstreze și doar prin religii și-a epuizat și-a folosit energia pentru a-i hrăni pe Iahve și trupa lui. Bun, foarte bine, să-i curețe cordoanele, să o destructureze, să o dezlege și să o deconecteze de toate, pentru că chiar i-a cerut în puncte destructurarea tuturor cordoanelor cu toate persoanele, probabil că a simțit că e răpusă de aceste Îi mai percep la minciuni. inimă un cordon foarte gros, pleacă în fața ei, foarte, foarte gros, pleacă în fața ei și la un moment dat se răsfiră în 2, 4, 6, 8, 4 pe parte, 4 pe parte, care duc la 8 bărbați. 4 pe parte, 4 pe parte. E ca și când i-a iubit pe toți. E ca și când a făcut promisiuni și jurăminte la toți. E ca și când i-a ținut legați pe toți de ea. E ca și când în energetic e căsătorită cu toți. Bun, acum că a văzut, a auzit, a simțit, a conștientizat, partea ei subliminală dorește să elibereze pe toți, să ierte, să accepte toate experiențele ca fiind doar curiozități, doar întâmplări, iată, influențate de paraziții energetici ai Matrixului și că nu trebuie să păstreze toată această povară, nu trebuie să o care după ea acest bagaj emoțional blocator de acum încolo și că trebuie să dea drumul la toate aceste cordoane acum pentru totdeauna. Să le curețe cu iertare și iubire, cu acceptare, să elibereze pe toți și toate evenimentele și emoțiile prin care a trecut, să le destructureze acum, pentru că poate, pentru că știe și iată, are o capacitate deosebită de a înțelege și a putea să lucreze alături de spiritul ei, pentru ea și cu ea. Niciunul nu e încarnat. Inclusiv energie sexuală le trimitea prin... Da, pentru că se simțea datoare, pentru că era regula Matrixului, era îndoctrinată, influențată, manipulată. Îi scoate un sigiliu din gât, ăsta o împiedică, îi provoacă usturime pe gât, îi provoacă arsură pe gât. Sigiliul ăsta o împiedică foarte mult să exprime, să spună ce simte, să-și exprime emoțiile. Parcă, nu știu, parcă... Era copleșită de poverile astea, da. Da, și dacă nu-i place ceva, ea tot spune ca să nu supere ceea ce vrea celălalt să audă. Da. Asta se întâmplă. Da, mai are pe umeri niște... ca niște lilieci prinși de ea. Ăștia vin din sursa falsă, spune spiritul ei. Era conectată cu sursa falsă, desigur, nu? La început. Dacă te uiți, Amalia? A fost, încă are amprentă. Și nu de mult îmi vine să zic că e deconectată. Da, probabil de când mai lucrează radiestezii. Și de la calculatorul central a fost deconectată. A fost deconectată de curând, da, dar nu i-au scos implantul din ceafă, acum percep că el scoate. Îi dărâmă și liliecii ăștia din spate. Mai exact 18 erau prinși de spatele ei și câteodată când zburau liliecii ăștia și când se întorceau, percep că parcă simțea gheruțe. Și o țineau pe loc ca să nu cumva să se schimbe, să se transforme, să înțeleagă mai bine, da. Cu vinovăție, cu milă, cu tristețe, cu regret și cu conflict se hrăneau. Și cu greutăți se hrăneau ăștia. Asta îi provoca în ea. Da. Și îi scoate acum amprentele stâlpilor, îmi vine să spun, amprentele alea unde a picat ea de a murit. Acum îi le scoate. Da.
În energetic îi percep rinichiul stâng foarte slab funcțional. Pe lângă faptul că pierde foarte multă energie sexuală, foarte multă eu percep stagnantă. Iar energia asta sexuală stagnantă îi blochează foarte mult chakra rădăcină. Asta înseamnă că îi vin bani, dar nu se bucură de ei. E ca și când ce iau pe mere, dau pe pere. Îi scoate foarte multă durere, foarte multă vinovăție, foarte multă comparație, inferioritate, amărăciune, apatie, după peste tot, regret, mândrie, lăcomie, avaritate, iar după peste tot le scoate, ca păturile le trage după ea. Draga de ea, cât bagaj a cărat atâtea vieți. Da. În mod normal, astea ar trebui să o îngrașe, să-i confere, i-au conferit probleme cu greutatea. Greutatea corporală, da. Și au făcut-o foarte rigidă, spune spiritul ei. Rigidă în mișcări, rigidă în conversații, rigidă în exprimarea sentimentelor, rigidă în mișcările către scopurile de viitor. Da, da, da. Ei mai scoate niște paraziți astrali din, ca niște limbrici, vine să spun, din intestine. Asta îi provoca crampe, asta îi provoca balonare, inflamație, disconfort abdominal. 4 aborturi, dintre care 2 pe 2 în câmpul ei. Asta îi conferă câteodată insomnie, asta îi conferă câteodată senzația de tresărire, asta îi conferă câteodată pofta de dulce și nevoia parcă de a se legăna. Nu știu, o percep câteodată că se leagănă copilul, pe inimă sunt amândoi. I-a regretat, spune spiritul ei. Da. I-a plâns și i-a deplâns. Tocmai de aceea i-a ținut aproape. E o fată și un băiat. Da, uite, din iubire, sufletele sunt blânde, bune, iubitoare și din cauza asta se fac și greșeli. Acum el eliberează. Da. O chestie care am perceput-o în momentul când a trecut pe lângă magazine de bebeluși, am văzut-o că tresărea. Parcă ceva îi plăcea, parcă ceva o atrăgea, dar de fapt era pofta și dorința copilului care îi transmitea entuziasmul. Foarte multă energie comprimată, spune spiritul meu, pe piciorul stâng. Asta îi provoacă amorțeală, asta îi provoacă tensiune, asta îi provoacă irigare insuficientă, dar câteodată și picioare reci și aspre. Îmi vine să spun că îi provoacă și foliculită. Iar la piciorul drept o văd cu 6 degete. Parcă are un pinten. Dar seamănă cu un deget. Zici că are 2 degete mari. Ai ceva probleme la picior? Am un mont. Aha, da. La care ai zis? La dreptul? La dreptul văd eu. La dreptul? Da. Ah, ok. Da. Da, amprenta deformației de acolo, probabil, loviturilor, accidentului sau ce? 6 degete. Vine din altă situație? Vine dintr-o viață de gemeni. Ok. Ștergem amprenta de acolo, eliberăm, măcar în următoarea experiență nu o să mai aibă în momentul respectiv. Și îi scoate de la ochiul stâng, îi scoate ca o pupilă, nu lentilă, ca o pupilă.
Asta înseamnă că o făcea să fie frică de bărbați. Îi activa traumele astea în legătură cu bărbații. Ea percepe bărbații un pericol, percepe că bărbații sunt răi, sunt duri, o părăsesc, o îndepărtează, o alungă sau pur și simplu îi conferă senzația asta că bărbații dispar de lângă ea. Bun, scoate, destructurează tot. Nu-i percep nicio clonă. Dar s-a experimentat pe ea. Adică nu-i mai văd amprente, nu-i mai văd amprentele fetușilor sau ceva de genul, dar percep ca niște găurele în uterul ei, pe colul ei, în vaginul ei, pe ovare, s-a lucrat acolo. S-a lucrat bine aici. De asta și înțepăturile vaginale care le avea, de asta și nelubrifierea, de asta și uscățimea, de asta și usturimea, de asta și toate senzațiile care le-a avut în zona genitală. Ba mai mult de atât, percep că a avut și o centură de calcitate care i-a fost îndepărtată și tot așa. Ei percep urme vagi, așa, cam ca de chilot, dar nu e chilot, asta clar a fost centură de calcitate. Și a scos-o în viața asta sau în altă viață? Nu mi-arată, nu mi se spune, dar îi percep clar amprenta. Și a conferit foarte mult timp și lipsa plăcerii sexuale, chestia asta. Nu mai văd nimic. Bun. Contractele de botez, toate ritualurile să fie neapărat șterse, anulate, destructurate din toate viețile, din toate timpurile, din prezent, din viitor, de oriunde, de oricând. Da, ei s-au destructurat și concomitent cu astea s-au destructurat și magiile făcute de ea. Și cruciulița de pe degetul ei, imprimat, tatuajul imprimat. Uită-te, vezi cine, ce și cum, când, de când s-a logodit cu cineva. Nu s-a logodit cu nimeni, a fost însemnată de Consiliu. Așa. Să nu cumva să-i uite, a? A fost însemnată de Consiliu pentru ca drept de apartenență, ca aparținătoare a Consiliului în fața celorlalte entități. De asta n-a avut contracte cu alții, a? Și cu primul om chiar n-a fost, nu? Ok, deci de asta erau ei așa siguri pe ei și stăpâni pe situație, pentru că ea le-a promis că e pe vecea lor. Foarte bine. Și ce e de făcut cu, ce zice spiritul, cu cruciulița aia de pe deget? Ea șterge. Ea șterge stigma, spune. Energetică. Și informațională. Dar îi se recomandă și în fizic să o modifice. Mi se pare că acum se pot destructura și fizic. Lidia, vezi, dacă nu e posibil, o modifici, o faci o floare, o faci un copac, o faci un copac întreg, în semn de respect, ca să nu mai porți pică pe copacul în care te-ai lovit, ai căzut, o floare, vezi, ceva ce să-ți aducă beneficiu, ce să-ți aducă o nouă realitate, o nouă structură. Bun, linia de potențial de suferință, tot ce a creat acolo, să destructureze acum. Intențiile astea ale lor, să plătească, să se răzbune, să facă, să dreagă tot ce și-a propus acolo, să șteargă acum pentru totdeauna. Răscruci și cumpene și pusese foarte multe. Așa? Tot, să frecvențe și să-și propui, Lidia, acum tot ce-ți dorești tu. De exemplu, să fii sănătoasă, corpul tău să regenereze în totalitate, până la nivel de celulă, da, și din punct de vedere fizic, relațional, să fii bine cu cei din jur, serviciu, cu locul,
cu casa, cu partenerii de viață, să-ți găsești tot ce dorești tu să-ți creezi de acum încolo, poți să-ți propui acum pe linia de potențial și între timp, Amalia, deconectare de la egregoare și conștiințe colective astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Și hai să vedem, acum tu ai zis că nu are karmic cu nimeni de acolo, hai să vedem fratele ei, să-i citim câteva puncte. Adică a chemat cordoanele cu vii, da, și e karmic și tata și mama și... Când am zis că nu e karmic? Ba, e foarte karmic. Da? Înseamnă că am auzit eu greșit. Inclusiv transgeneraționalul ei a fost karmic și pe ăla l-a deconectat primul când a intrat la scanare. Ok. Fratele e cel care a omorât-o în viața aia. Tata la fel, mama nepăsătoare, rigidă, indiferentă o percep. Dar e un fel de aparență. E ca și când parcă tata avea un cuvânt de spus. Așa îmi dă senzația aici. Parcă ceva de genul ca să tacă din gură ca să fie, tace din gură și a tăcut din gură ca să fie bine în familie. Și culmea e că tata este a fost la transgenerațional, dar mi este apărut la vii lângă mamă. Dar e puțin, cum să spun, e puțin fantomatic. Ia deci, întreabă, e reîncarnat? Nu-mi răspunde. Parcă e mai degrabă o hologramă. De fapt, este o hologramă, spune spiritul meu. Avea un punct cu tata. Tată, uite, e ultimul punct. Tatăl ei este decedat, vrea să știe dacă este bine. Da, atât aia a cerut la tatăl ei, să vadă dacă este bine, dar se pare că dacă și-a trimis holograma, nu prea avem de unde să știm dacă e bine sau rău. Și-a trimis holograma ca să pot să îl identific din viața respectivă. De fapt, i s-a adus hologramă, spune spiritul. Cred că e prins undeva bine de tot, se pare. Lidiei. Nu poate să spună dacă e bine sau dacă nu. Tot îmi dă senzația cum că ar fi băgat în stază și el. Se poate, că au suferit alături de ea, iată, cam toți zici, da? Cu fratele zice că nu prea se înțelege bine nici acum. Normal că nu s-a înțeles, pentru că încă îi poartă pică de ceea ce a făcut în viața aia, neștiind că, în ghilimele, spune spiritul meu, să-i facă un bine, de bine. Da, ar putea conștientizând să înțeleagă. Și percep acum foarte multe contre între ei, în sensul că unul spune ceva, celălalt nu-i dă dreptate. El parcă ar vrea să fie respectat, ea parcă ceva de genul ce să bagă ăsta, de ce comentează ăsta, ce vrea ăsta, el vrea să se facă în continuare auzit și ascultat și e o stare conflictuală între ei doi, dar este cordon karmic. Bun, să curețe cordonul cu el și cu ceilalți, cu toți cei din viața actuală pe care i-a întâlnit, prieteni care au părăsit-o, colegi, parteneri, să-și reorganizeze, să-și reevalueze comportamentul, gândirea, energia, emoțiile, sentimentele față de ei, să curețe, spui și tu în gândul tău acum, Lidia, destructurezi tot ceea ce am creat greșit la adresa voastră, cu gândul, cu vorba și cu fapta din toate timpurile până în prezent. Vă iert, mă iert, vă accept, mă accept, vă eliberez, mă eliberez acum pentru totdeauna și vă transmit informația să vă căutați spiritul pe care să vă bazați, e singurul care vă iubește, aveți încredere în el și colaborați cu el, căutați-vă valorile în adâncul sufletului vostru, pentru că puteți, pentru că știți, pentru că aveți dreptul și meritați să fiți liberi și puternici și iubitori. Da. Și transgeneraționalul la fel, inclusiv... Nu, l-a deconectat primul. Ok.
Hai să chemăm spiritul Lidia, să vedem dacă îl percepi, să-i spui să te atingă undeva pe corpul tău și între timp să mai văd dacă sunt puncte neelucidate, să ne spui și nouă dacă percepi spiritul tău. Da, am găsit. Îl percepi, Lidia? Parcă la picioare. La picioare și pe umărul drept. Da. Bine. Amalia vrea să știe compatibilitatea cu Anglia. 80. 79 loc de muncă. Așa. Bun. Acum mergem mai departe și hai să vedem că nu mai are alte curiozități, văd. Acum să mergem la conexiunea cu energia pură a Pământului. Lidia, să-ți imaginezi. Era conectată cu Pământul, Amalia? Da. Bun. Hai. Îți prospătezi conexiunea, Lidia. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale. Știi tu cum facem. 2 fascicule de energie. Cresc, se adâncesc în centrul Pământului cu iubire și recunoștință și te conectezi acum cu energia și forța Pământului. Și te vizualizezi ca fiind corpul tău plin cu această energie, cu lumina puternică, în care te simți încrezătoare, sigură pe tine, până în creștetul capului te umpli de această energie, această frecvență în toate celulele tale, în câmpurile tale. Și din centrul capului un alt fascicul de energie vizualizezi cum se revarsă asupra ta și caută energia pură a sursei și conștiinței universale de unde tu ai venit ca scânteie, te-ai desprins pentru experiență. Și îți cauți toată matricea originală, cu toate calitățile și valorile tale, ca să ți le amintești, să vezi cât ești de frumoasă și de puternică și de liberă. Te întorci înapoi și activezi toate memoriile și puterea inimii din interiorul tău. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Echilibrăm și emisferele, Amalia, dacă e nevoie. Nu e. Și integrăm cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine. Acum hai să extindem energia în câmpurile ei și curățăm amprentele trecutului și de acolo, echilibrăm câmpurile, dăm comandă și centrelor energetici să se echilibreze și să curățăm apoi casa și mașina și locul de muncă. Vezi dacă e vreun portal în casă? În casă, da. Este un portal închis în casă, dar nu este sigilat. Acum percep că el sigilează și ia foarte multă energie de supărare. Îi curăță. În special statueta, uite-te și la statuetă. În special pereții care au geamuri. Conțin, cum să spun, parcă vreau să arunce spărarea pe geam și s-a impregnat în pereți. Nu percep nimic aiurea cu statueta. Bun. E curată? Nu o influențează niciun fel? Ok. Cu păpușa e ceva cu păpușa? Nu mi-arată nimic. N-a fost nimic, da? Era vorba, cred că, o viziune despre statueta aia. Bun. Am curățat casa. Ești acolo cu ea. Spune-mi de ce a avut intenția să se sinucidă la 14 ani? Saturație. A vrut să plece iar la stază, spune spiritul ei. Să se odihnească. Nu-i place. Nu i-a plăcut. Se simțea singură, prea singură. Da.
A atras atenția cât a atras-o părinților ei, nu a fost văzută și a vrut să plece iar la stază. Bine. Curățați și mașina. A curățat-o, da. Bun. Și robinetul abundenței, să vedem ce îi recomandă spiritul. Nu are absolut nicio problemă, își duce atenția pe lucruri greșite, spune. Tocmai de aceea nici nu simte energia banului când vine și oricum nu avea cum să o simtă la câte conexiuni și câte căsătorii astrale avea. Da. Cât la sută s-a recuperat? 100%. Și conștientizare? Îmi fluctuează, îmi crește de la 70 până la 89 și îmi scade iar la 70, iar urcă ușor treptat, iar îmi scade. E ca și, momentan e nesigură, momentan abia a intrat informația, spune spiritul ei și trebuie să se așeze pe nivele, tocmai de aceea fluctuează. Ia uite-te la începutul sesiunii câtă conștientizare avea Maria, du-te puțin înapoi. 48. Asta e. A avut puțină conștientizare, oricum a crescut mult. Acum este nevoie să înțeleagă foarte bine. Pentru că ai văzut cât s-au străduit ea să o convingă că nu e adevărat ce facem noi și așa mai departe. Bun. Fermitate, siguranță pe tine, Lidia, încredere în spiritul tău că te va conduce către adevăr. Dacă ceri în fiecare seară vreau să înțeleg adevărul cu toată ființa mea, adevărul meu actual, vei înțelege. Câtă metabolizare, câte zile de metabolizare are? 5. Și o singură specificație face să nu se mai grăbească. Să nu se mai arunce cu capul înainte. Să o ia ușor. Cum te simți, Lidia? Acum? Mă simt bine. Sunt ok. Rămâi acolo. S-a schimbat ceva în viața ta? În starea ta, pardon? Da. Față de început? Simți o schimbare în corp? Simt o schimbare în corp. Mă simt ok. Ai perceput când s-a lucrat energetic ceva în corpul tău? Da, pe partea stângă pe picior. Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da, foarte mult. Bun. Mai ai întrebări, nelămuriri? Nu, doar de locul de muncă, dacă este compatibil și curățat. 79 și ți-a curățat spațiul tău de acolo. Da. Tot ce ține de tine. Dacă ne dai acceptul de publicare și închidem. Da. Mulțumim. Bine, mulțumesc mult. Vă deconectați de toți și toate.